codiță, băiatul. Are și moț și codiță. Moț, moț, ia zi moț. Moț, de-aia cum o strici pe mama. Ia zi mama. Mama. Ce e moț? Spune moț. Moț, are băiatul moț. Moț și codiță are băiatul și codiță. Și codița are plecat moțul. Hai să punem capacul la lapte. Moț. Hai punem capacul la lapte. Bravo! Hai să facem bravo! Bravo! Nu face băiatul bravo. E pasionat de moțul. Bravo! Ce e acolo, moț? Ce e acolo? Păr? Păr? Băiatul păr? Cum te ciufulește mami pe tine? Cum te ciufulește mami? Cum te ciufulește mami? De unde te ciufulește mami? Nu mai e. Nu mai e. Nu mai e. Ce râzi, mă? Hai, fugi la desene. Gata, hai, dă-te jos. Ia. Ia să vadă tați un băiat, cum fuge băiatul. Pune la mine. Hai, gata, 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 gata. Hai cu Ana, hai cu Ana, hai cu Ana. Sus. Sus. Opa, mare băiatul. Sus. Sus.